Deschid puțin geamul. Plouă afară, plouă. Mâncăm. Se face micul dejun, nu? Vrei la geam? Am înțeles, vrei la... Ce frumos se aude ploaia, mami, nu? Și păsărelele. Da! Cam timpul să renunțăm la Suzetă. Pentru că nu-mi place mie cum arată dințișorii tăi și dantura. Nu-mi place, nu? Vezi? Uite, ai dinții puțin în față. Cred că e timpul să renunțăm la Suzy, mami. Pentru că tot m-ați întrebat, folosim Veleda pentru Ecaterina. Este din ingrediente naturale și nu conține flori. Este recomandată de la primul dințișor. Deci poate fi înghițită. Și periuța de dinți pe care am luat-o de la Dodoli. Din silicon foarte, foarte moale. Recomandată de la primul dințișor. Așa. Momentan avem 2 dințișori jos, 3 de fapt, 3, plus 2 măsele acum ieșite. Și sus avem 4 dințișori incisivi centrali, plus 2 măsele. Deci avem ceva dințișori. Da, e bună. Gata. Mamă, ce mi-ați lăsat aseară? Ia uite ce mi-ați lăsat aseară. Facem curățenie? Vezi că e fierbinte omlețica. Așteaptă puțin. Așteaptă puțin că e fierbinte omlețica.